Rămășițe umane găsite sub Palatul Culturii din Iași. Ziua de astăzi este zi de moțiune și proteste. Americanii speriați de radiații. Stocurile de tablete de iod din Statele Unite pe sfârșite. Manelele sunt studiate la conservatori. Temperatură în creștere la Iași. Bună dimineața, sunt Andrei Ciobanu, bun găsit la știrile orei. Un cimitir vechi de aproximativ 6 secole a fost scos la lumină de lucrările de restaurare la cel mai important monument din Iași. Sub poderele a două camere imense din partea de sud-est a Palatului Culturii au fost găsite mai multe rămășițe umane. De asemenea, s-a descoperit și un nou sistem de pivnițe amplasat în latura de est a monumentului. În pământul de sub două camere ale monumentului istoric s-au găsit 10 schelete. Nimeni nu poate spune deocamdată cui aparțin aceste rămășițe. Stella Cheptea, directorul Centrului de Istorie și Civilizație Europeană, a declarat că trupurile neînsuflețite au fost acoperite cu o țesătură. Cheptea a precizat că o parte dintre schelete au fost prinse sub zidurile ridicate ulterior. În noile pivnițe scoase la lumină, arheologii au descoperit resturi ale unor sobe din faianță albă. Potrivit conducerii instituției, o mare parte dintre vestigiile de sub Palatul Culturii vor fi amenajate astfel încât să fie accesibile turiștilor. Astăzi este zi de moțiune și de meeting. Rămâne sau nu în picioare guvernul Boc după moțiunea de cenzură de mâine? Opoziția va supune votului un document reproș la adresa actualului cod al muncii și implicit la adresa executivului pentru că și-a asumat răspunderea pe acest proiect. Demersul Uniunii Social-Liberale este susținut de proteste sindicale. Peste 50.000 de oameni sunt așteptați astăzi în stradă. Protestul a fost anunțat în fața Parlamentului între orele 12 și 19. Sindicatele din CFR au spus nu actualului cod al muncii printr-o grevă de avertisment ce a avut loc până la această oră. Organizațiile sindicale reclamă dispariția contractelor pe o perioadă nedeterminată din noul cod al muncii. Sindicaliștii se tem de concedieri. Exodul forței de muncă ar fi, în opinia sindicatelor, un prim efect al aplicării noului cod al muncii. Stocurile de tablete cu iod din Statele Unite ale Americii sunt pe sfârșite. Acest fapt este datorat unui singur lucru. Foarte mulți americani caută aceste pastile pentru a se proteja de eventualele consecințe ale crizei nucleare din Japonia. Cererea de tablete cu iod a crescut atât de mult încât unele firme deja au rămas fără stocuri. Experții din California au avertizat că tabletele cu iod pot provoca reacții alergice, deci ele nu trebuie luate decât dacă există motive serioase. Tabletele produse de Ambex Incorporation au fost epuizate. Peste 10.000 de pachete au fost vândute în ultimele zile. Este oficial, manelele se studiază la conservator. Cursul de manele care se predă la conservator durează 6 săptămâni. Inițiativa, care aparține profesoarei Speranța Rădulescu, i-a scos din sărite pe cursanți, dar și pe ceilalți dascăli. Controversantul curs se va desfășura în fiecare zi de vineri și este promovat printr-un afiș postat chiar în holul conservatorului. Curiozitatea împinge pe studenți să-l citească, dar cei mai mulți strâmbă din nas dezgustați. Profesoara Rădulescu consideră că studenții trebuie să studieze maneaua ca pe orice alt gen muzical. La final, datele meteo. Vremea va fi caldă astăzi la Iași, cerul va fi variabil și izolat spre seară, va ploua, vântul va sufla slab la moderat. Temperatura actuală este de 9 grade Celsius. Acestea au fost informațiile orei, sunt Andrei Ciobanu și în continuare vă las cu Bogdan Alexandru la apel.